Și eu le-am zis de tine, de kebab, te-au văzut prin geam. Am zis că mi pot super mișto, super sex. Chestii din astea între bărbați. I give you help now, money. And help later. No fucking tricks? No fucking tricks. Okay? We have a deal? We have a deal. Dar parcă te știu de undeva. Nu prea cred. Ba da. Nu prea le-am făcut, N-am zis că m-ai prestat pentru tine. Am zis doar că te știu de undeva. Nu prea lucrăm în același domeniu. Ba da. Ne-am întâlnit acum 4 luni din avion. Nu mi-amintesc. Nici n-ai cum erai căcat pe tine de fapt. Nu e adevărat. Da? Da. Dar cum ți se pare la noi? Bine, e exact ce trebuie mie. Mi se pare de răcat. Dar la tine la cămin cum? La cămin se compară cu ce am dat în București. La București eram 4 într-o cameră de 2, cu pută pe cor, cu cântaci, cu grație, cu tot dacă nu era o bombă, mă. Adică se compară Irlanda și Rusia. Fuck! Comas? Acum de ceva despre tine. I am sexy. E corect. Acum de ceva despre mine. Cum se zice mișto așa? Wait! S-a unat. Dragi spectatori, în această seară veți viziona un spectacol lectură care se numește Trandafirul de Sens Giratoriu, al domnului autor care este aici de față. Este, țin să vă anunț dinainte, va fi un spectacol interactiv. Tu ce vrei să mă mai jecmănești? Roza cinstit! Roza a venit plătit lapte, mami, furat cinstit! Roza a dat bani mulți, v-a dat la zi! Adevărați bani! Dar nu am nevoie de banii tăi murdari. Roza a muncit cinstit. Știu. Păi da, mă, e bine. E bine, da. Deci plătești 60 de eurocenți, ai priceput? Da. Și iar și... Deci 60 de eurocenți. Nu trebuie să-l iei. O, Roza, nu mai am sensul. Și atunci pleci și el vine și îi spune restul asta. Da. O, Roza. Ce nu zici? Trandafiri? Unde vezi tu trandafiri aici? Dai. Ia vine. 2 bricheți, 60 de cenți. Ai înțeles? Roza! Ce Roza? Și tu? Tu? Tu ce-ai fi fost dacă nu ai fi fost bărbat? Spune-mi, înțeleptule, tu ce-ai fi fost? Ce ți-ar fi plăcut să fii? Bună întrebare. Mai preluat cu ismenele pe tine. Adică, nu eram pe așa. Hai te scrie altceva. Mi-a mai prins cu garda jos. Ce să fiu? Nimic mai mult, nici mai puțin decât o curte pietruită în care se găsește o pompă de apă. Mincinosule ordinal, putră! De aici ar mai trebui cam o lună de repetiții ca să fie ceva. A fost spectacol Da? lectură. Dar a fost un spectacol lectură, trebuie să înțelegeți lucrul ăsta. Și vă mulțumim frumos că ne-ați acceptat așa cum suntem, în condițiile astea. Să
Să vă mai spun ceva? Vreți o poezie? O poezie. O poezie? Vă spun și apoi. Aoleu, autor. Vă mulțumesc. Te lasă! Se duce în lume! Nu te bucuri? La puste. Dacă îmi dai. Zici că vrei să mă lași. Da, dar numai pentru o clipă. Ca să vezi și tu cum îți e fără mine. Cine pleacă așa? Cine își lasă casa și locul tău și adună în cap? Disperații sau făcătorii de rele? Sau nebunii? Mai eram fața la pământ. Băgat un pic pe spate și a deschis ochul la mine. Mai lacrimi! El... Nu tu ai spus. Tu ai spus. În data de 3 noiembrie, la ora 17:30, în parcul Aspirandina, ca urmare a unei altercații verbale, Ferdinand Rei, în vârstă de 11 ani, înarmat cu un băț, l-a lovit peste față pe fiul nostru. Pentru ce vorbeam? Uică. Vor fi două urne care stau de vorbă uitându-se la mare. Suntem foarte mult impresionați de generozitatea dumneavoastră. Încercăm să compensăm deficitul școlar în materie de artă. Încercăm să-i facem să citească, să-i ducem la concerte, la expoziții. Avem noi evitatea să credem că arta, cultura pot să facă pași între oameni. Eram la un pas să explodez cu mecanismele alea de tras acolo de ce. Foarte tare. Apoi a fost extraordinar. Am vist-o, nu? Ce la magie, o zic, Monica, pe nevastă să cuțul. Da, așa îi spun, cuțule. Am impresia că ne simțim aproape bine. Dumneavoastră l-a bătut pe fiul nostru. Sunt niște puștani. De când e lumea și pământul, în recreație, puștanii se bat. E o lege a firii. Nu și nu. Ba da, e nevoie de experiență să înlocuiești violența cu legea, da? Să nu uităm că la origini dreptatea însemna forță. Da, poate la oamenii preistorici, dar nu și la noi în secolul 21. Cum adică oamenii preistorici și secolul 21? E o mare diferență între secolele astea, adică lucrurile au rămas la fel. De atunci și până acum nu s-a schimbat nimic. Conversația asta devine extrem de obositoare. Veronic, eu cred în zeul măcelului. E singurul care ne conduce.